bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi avem un invitat special și avem pe Iasmina Mitrici. Nici nu știu cum să te prezint pentru că ești de toate. Și o să încep cu începutul, cum ne-am cunoscut noi. Ne-am cunoscut de când era Iasmina voluntară la Revolution, la Ceau Cinema, festivalurile din Timișoara, prin sora mea, care a fost și ea voluntară cu tine. Da. Și așa am ajuns să facem cursurile de limbă sârbă împreună. Și de acolo a continuat povestea. Relație profesor-elev, asta a fost. Da, da, asta a fost. Și tu, pe lângă toate astea, voluntară, care luptă pentru mediu, pentru tot felul de chestii bune, ești actriță la bază. Și pe lângă asta, Iasmina lucrează la Teatrul Național, colaborează cu Teatrul Național, cu Teatrul Independent, da, cu mai multe, da. Și e și vocea YCT Radio, una din ele. Și mă gândeam, prima întrebare care mă gândeam să ți-o pun, mă gândeam care a fost primul contact cu teatru, când ai intrat tu într-un teatru și cum a fost senzația aia care ai avut-o când ai intrat? Cred că prima dată am avut contact cu teatru la grădinița. Când vedeam toți copiii spectacolele de marionete, de magie, de nu știu ce, dar pentru mine teatru atunci era așa o zonă de, nu știu, entertainment, ce vezi, desene animate, chestii de genul, nu mi se părea o lume accesibilă. Și nu am vrut să fiu actriță. Chiar am vorbit recent despre asta, eu am vrut să fiu savant, medic veterinar, preot, scriitoare, pictoriță. Am fost o perioadă, îmi pregăteam să fiu pictoriță. Ce mai? De toate, biolog marin, am avut în cap chestia asta la un dat. Vreau să spui biolog marin. Și asta, biolog marin. Nici acum nu știu ce înseamnă asta. Dar am auzit pentru că, copiii fiind, îmi plăcea să mă măscăresc foarte mult și oamenii, dacă văd că cineva se măscărește, se gândește, clar, trebuie să fie actor, pentru că actorii se măscăresc, asta facem noi, ne măscărim. Și tot am început să aud, nu atât familia cât prietenii de familie, mă rog, oamenii în jur spuneau, măi, tu ar trebui să fii actriță. Dar eram destul de mică, nu știu, clasa 4-a, 5-a. Și am tot auzind chestia asta, când tot auzi și tot auzi lucruri, trebuie să-l crezi. Da. Și zic, da, în clasa 5-a m-am trezit prima oară așa din neant, chiar eram cu niște prietene din școală, colegi, ziceam, eu o să fiu actriță. Și toată lumea s-a blocat, de unde până unde, ce treabă ai tu cu teatru? Și nu știu ce mi-a venit mie, dar problema a fost că părinții mei aveau alte planuri, am ajuns la sport, mă rog, și la un moment dat, încă o dată mi s-a năzărit mie, pentru că vreau să plec din lumea sportului, nu că aș avea ceva cu ea, pentru că nu mă potriveam acolo. Nu era locul tău acolo, da. Și eram și mult prea mică, tânără, nu știam, ești că mă tânără, ești că mă bătrână. Era imatură așa, da. Și zic, o profesoară m-a auzit cântând și a zis, Dani, nu vrei să faci muzică? Tu ai voce foarte bună, ar trebui să cânti. Dar mă duc eu la muzică și m-am dus și m-am dus. Și era fost omul care ai crezut ceea ce ziceau alții. Da. Au zis, ești bună pe muzică. Eu mai cântasem până atunci, adevărat, la concursuri, am fost la TikTok, Mini-Top, astea. Nu știe nimeni. Era la modă, da. Și am zis, da, am aflat că există liceu de muzică și teatru, dar eu am mers să dau la muzică, m-am pregătit pentru muzică, am dat ce admitere, am intrat. Și directorul de pe atunci a zis, tu ești prea deșteaptă să faci muzică. Și am spus, ok, zic, tu te la teatru. Zic, există așa ceva, wow, e bun la teatru. Dar problema era că admiterea... Deci nici eu n-am știut asta până la voi, cred că există și, Este liceu, adică, mă rog, colegiul, nu știu, cât timp. Și a zis, tu te la teatru, dar problema era că admiterea la teatru era a doua zi. Eu nu eram pregătită deloc. Am învățat peste noapte o poezie, m-am dus, nu știu, m-am avut tupeu să mă prezint în halul ăla și m-am dus acolo, nu știu, oamenii s-au distrat, știi, când am dat admiterea, am văzut că reacționeau așa era și prima oară când mă duceam să mă prezint. Și în fața cuiva, bine, te testează să vadă dacă ai ritm, dacă deci nu era o chestie de, nu știu ce, poți să joci, nu poți să joci nimic atunci. Așa, dar am intrat și cumva atunci în liceu am avut practic primul contact propriu-zis cu teatru și am învățat de fapt ce înseamnă bucurie, ce crezi, dacă n-ai nicio legătură, niciun contact și dacă mergi la teatru, la spectacole, dacă nici tot nu știi ce nu știi, nu înțelegi. De fapt lucrurile sunt foarte diferite. Și mult mai complexe. Și complicate, chiar să fi surprins ce complicat e. Și
jucând în spectacolele pentru examene, că practic dădeai examene la fiecare final de Teză. an. Da, era o teză. Așa m-a lovit și parcă, nu știu, s-a lipit așa de suflet. Ceva de acolo mi-a plăcut foarte mult. Eu plictisesc foarte repede de lucruri și asta abia de ce mi-am dat puteai seama. să fii oricine acolo. Dar aici nu m-am plictisit încă. Da, da. Decât, am avut momente. Da, uite, în teatru poți fi și medic și Exact, biolog ai cam marin să fiu și... de... Da, da. Abia știi să am rol de preot. Asta și eu zic, fii preote, nu preoteasă, atenție, preot. Eu țin minte, cred că încă nici nu ne cunoșteam noi, sigur nu ne cunoșteam și am văzut un spectacol cu 3 surori de la Cehov, nu? Da. În care a fost examenul ei de licență. Noi cunoșteam pe altcineva atunci și de-aia am mers la spectacol, la Casa Studenților. Da, uite, chiar am și uitat. Și tot timpul, deci am zis că cel mai bun actor de aici mi se părea că ești tu, știi? Nu te cunoșteam, după aia am aflat că și Sărbaică și normal că e cel mai bun actor, adică era de glumesc, dar da, m-a fost scena treia așa dură, fumai pe scenă, și ții minte că avea ceva cizme, chiar ții minte și nu era îmbrăcată, da. Era un rol făcut, de fapt este rol pentru bărbat și profesorul meu l-a inversat și l-a făcut pentru femeie. Și la început știu că nu mi-a plăcut de acolo, de prima feministă. Da, de feministă, așa, ceea ce era ciudățel, pentru perioadă. Făcut ca temporală situația, nu era chiar cu timpul ăla. Da, dar după aia mi-a plăcut și sincer așa cum mi-aduc aminte cu drag de chestia aia, parcă a fost ceva, era foarte interesant și special și chiar dacă era foarte puțin, că aveam foarte puțin text, așa, dar mie îmi plac mai mult astea cu puțin text, nu din aia să mă văd în rolul principale și așa eu prefer să am o apariție și eu nu să zic că fata aia care a jucat găina. Păi da, cu atât mai mult dacă e puțin text și așa mi se pare că cu atât mai mult trebuie să fii pregătit ca actor, să știi să transmiți prin mimică, gesturi, prin nu știu, știi? Exact. Dar poate că și mental te ambalezi tu să lupți să te țină în minte lumea, știi? Că ai un rahat acolo, o chestie mică. Da. Dar na. Și aia a fost și după aia cum lucrurile au mers dintr-una într-alta. Adică a fost un drum semi-organic, ca să zic așa, către... Și era clar în clasa 12 că vrei să studiezi mai departe actorie sau aveai îndoieli? Sincer, acum chiar încercam să-mi dau seama oare de fapt de ce m-am dus eu la teatru, că eu aș fi vrut altceva, cred că până la urmă. Dar cred că și a fost așa un go with the flow, știi? Și asta, mă duc, ce-o fi, pentru că s-a terminat, noi la final de la clasa 12 am avut un spectacol de diplomă, care și acum țin minte și o să țin minte toată viața mea, este printre spectacolele mele preferate, cum nu eram o actriță per se atunci, dar a fost un spectacol atât de fain și s-a ținut și la Filarmonică, în sala mare. Și erau oameni și râdeau oamenii la toate prostiile pe care le făceam, nu știu, m-am simțit așa bine atunci. Dar ce ai jucat atunci? Era piesa Sinucigașul de Nicolae Erdmann, un text foarte bun, rusesc. Cumva cu chestii și despre comunism erau acolo băgate un pic ascunse. Noi eram tineri, ne gândeam la altele, atunci nu înțelegeam noi atâta intelectual, ca și ce se construise, de exemplu, muzica și dansurile le făcusem cu colega mea, cu Cristina, pe care o știi și tu, și cumva și repetam mai mult singur, profesora venea, zicea, arăta, făcea scheletul, după aia noi construiam de la noi. Oare vi s-a dat mână liberă cumva, nu? Să te mai exprimi cât de cât și așa să pui amprenta ta. Dar a ieșit foarte bine spectacolul și reacțiile s-au văzut din public, a fost unul dintre spectacole care chiar nu am avut niciun regret, nimic. N-aș putea să zic, nu mi-a plăcut. Aș vrut să fiu mai bună sau a fost atâta cât s-a putut în momentul ăla, perfect. Și mi-a rămas aia, a fost o impresie foarte puternică și aveam senzația că așa o să fie tot timpul. Dar n-a fost chiar așa. Dar din cauza aia că am rămas cu... Plus că în clasa 10 apucasem să joc un prim spectacol pe scena mare a Teatrului Național, nu aveam eu nu știu ce de făcut. Dar erai acolo. Dar eram acolo și mi-am văzut scena, sala, bine, goală la prima fază și când am văzut, parcă, nu știu, era... Nu știu, aici vreau să fiu. Mi se pare că asta vreau să fac. Ești și impresionabil, știi? Când ești mic și cumva îți rămân... Eu țin minte, deci eu aveam foarte mare frică asta de a mă expune, de a mă, probabil și din cauza complexelor așa de spăl fizic și chestii de genul. Dar oricine, să știi. Păi, cred, da. Și am ajuns foarte din greșeală, că aveau un actor să îmbolnăvit și trebuia să plece la ceva festival. Era un rol infim, adică apăreai de două ori pe scenă. Și mi-a plăcut și chestia aia și mi-a plăcut chestia asta că, uite, poți să mergi cu teatru în diferite locații, la cunoști oameni și mai departe. Plus că, e legat de cultură, adică, Și țin minte că după aceea, când am avut un rol mult mai mare, cu multe replici și așa, prima oară când am urcat așa pe scenă era la Casa Studenților
Mi-era foarte frică de public și așa reflectoarele alea când dădeau așa și vedeai pe toți, cumva. Dar nu știu, a fost o senzație foarte faină, așa de uite, ești în putere acum, adică ei au venit aici pentru mine și pot să, știi, să transmit, să mă joc și îmi place mult să improvizez. Nu știu cât de acceptate asta în teatru. Da, e important, din păcate nu știu ce țin la mine la școală, nu prea s-a pus accent pe chestia asta și e important. Dacă nu ai exercițiu de improvizație, eu, de exemplu, sufăr mult din cauza asta. Da, eu sunt și tipicară de fel, mi place să știu ce fac, unde fac și după aia fac eu, improvizez ce, dar la improvizație ești aruncat în gol, fă. Bine, pe o temă, evident, nu așa, fă ceva, nu are niciun sens. Dar nu, e important să știi să improvizezi, dar dacă că îți place să comunici ceea ce ți-ți place să faci, n-ai cum să nu te simți bine în poziția asta. Nu e tot timpul, așa, exact ce spuneam, nu tot timpul o bucurie, pentru că scena e o lupă și te vezi tot, lumea vede fiecare gest și tu știi că ești pus sub lupă. Și încerci să te strângi și să te aduni câtă pregătire ai, dacă nu ești sigur pe tine într-un moment, ești așa, ești, că mă vede lumea. Așa mă simt eu în fața camerei, de exemplu, simt nevoia să stau așa, că mi se pare că e ciudat, uite, vezi că e domeniul tău și tot ai, dar uite că... N-ai exercițiu, despre asta vorbim, dacă nu ai exercițiu... Și oricum emoții sunt, că nu știi cum o să reacționeze publicul. Da, nu știi dacă o să înțeleagă mesajul, dacă plânge, dacă nu plânge. S-a întâmplat să avem niște replici, dar nu doar eu, asta se întâmplă tuturor, o replică și știi că aia face și o spui și nimic, și după aia la o chestie banală să faci și termină, știi reacții, da. Bun, și după ai ajuns la facultate de teatru, cum a fost? Mi se pare că pe toată lumea o să supără cu chestiile astea, dar toată lumea știe că nu este deloc o lume frumoasă. Facultatea, dacă ai avut, hai să zicem, noroc și ai avut și minte, să mergi poate în alte orașe, că nu vreau să vorbesc despre locuri unde n-am fost, deși am vorbit cu studenți din alte părți și... Există Erasmus pentru teatru sau nu? Există la secția germană, din câte știu eu, dar oricum trebuie să știi o limbă. Exact, de fapt că e foarte dificil să te... La noi nu știu să fi plecat cineva din anii noștri și știu că am vrut, dar cred că nu se putea decât era ciudat, nu mai știu. Și a fost o perioadă foarte neagră pentru mine facultatea, pentru că venisem exact ce spuneam, cu energia aia de facem, dregem, rupem, tot era pozitiv, așa chiar dacă n-a fusese greu, că noi n-am fost numai lapte și miere în facultate, mi-am dat și eu cu capul de întrebări existențiale, oare are rost să fac chestia asta, oare sunt destul de bună și asta am în continuare. Dar atunci când am ajuns în facultate a fost un mediu foarte ostil. Auzeam permanent că eu nu o să fiu niciodată actriță, eu nu pot, eu nu știu, eu nu sunt sensibilă, de unde eu plâng așa din orice, dacă pică frunza din pom. Săracul pom. Și ziceam, dar cum am ajuns? Și mi-am dat seama că de fapt eu îmi pusesem așa o armură să mă protejez de ceilalți și de-aia mi se părea că eu sunt o insensibilă. De fapt, pentru că deja nu mai suportam să fii sensibilă și să-ți exprimi emoțiile. Cu sufletul deschis și cineva mi-a dat așa, știi, cu vocalul în cap. Și am zis, nu știu, a fost foarte greu, e oricum o poveste în sine și nu știu, acum s-au mai schimbat lucrurile cei drept. Erați puțin, nu? Studenți în an sau? Nu, din contră, mi se părea că eram foarte mulți. Nu știu dacă e normal să ai 10 oameni care termină actoria în fiecare an. Acum sunt și mai mulți, sunt vreo, nu știu, 16, nu știu câți am auzit că erau într-un an. Mai renunță cei drept pe drum, că și în clasa mea au renunțat câțiva. Dar nu, să nu ai unde să-i pui pe toți. Și te ocupi de fiecare și de... Și condițiile din facultate pe perioada aia fuseseră mizerabile. Și eram tot timpul cu boli, tot timpul cu, mai ales noi fetele, cu dureri de rinichi, ovare, tot ce vrei. Mă rog, fumat în interior de unde nici nu mai e legal între timp și să stai toată ziua, nu știu câte ore în fum de țigară, și fără geamuri, frig, ce mai. Asta, și profesorii, în afară de câțiva, pe care în continuare îi respect și apreciez, nu știu, erau parcă, nu. Tot așa credeai că nu e locul acolo, cum ar fi, nu? nicio treabă, deci chiar nu și... Uite, eu aveam regrete că n-am făcut teatru. Și mă și gândeam că partea asta artistică, dacă ai vrea să faci, nu știu, muzică, teatru și așa mai departe, sunt foarte scumpe și ar fi fain să le faci prima oară ca să poți după aia să faci la buget dacă vrei altceva. Deci am făcut facultate parcă și... era 10.000 de lei sau ceva de genul, un an. 100 de milioane, nu știu. Da, și eu așa, da. Foarte scump. Și era 20, așa ca și comparație. Adică. Și pentru condițiile pe care le ai acolo, tu valorezi 100 de milioane, adică facultatea primește banii aia și
Da, da. Acum colegii mei au avut noroc că am mai lucrat la Teatrul Național, l-au făcut în sălile alea care au fost mai bine, dar la noi nu a fost foarte rău. Și am avut fost noroc. artistic. Da, suferi, dacă ești actor trebuie să fii bătut în cap și mizerabil și să ai stomac, așa se spune, dar mie mi se pare o prostie chestia asta. Clar. Dar am avut noroc că am lucrat cu actori în Teatrul Național, mai aveam spectacole și datorită lor am înțeles asta, că despre altceva e vorba, că altfel nu mai eram aici. Dacă nu erau ei, dacă nu erau, nu știu, colegi de prin alte orașe, am mai fost pe la tabere de creație, artă în general, teatru și așa, la festival, am cunoscut oameni dincolo de România, care au alte sisteme și lucrează altfel și așa am învățat de fapt că eu lucram, nu doar eu, dar și toți, că eram foarte neprofesioniști. Lucrezi în orice condiții. Asta înseamnă să fii neprofesionist. Nu e ok. Nu e ok să lucrezi într-un frig foarte mare, în mizerie și mai ales relația de la om la om. Tu nu poți să vii și eu vin cu sufletul deschis și tu mă calci în picioare. Da, și pe la urmă am intrat aici datorită unor chestii, nu am picat din cer acolo. Exact. Bun, că am lacune, că îmi lipsesc cunoștințe. Păi îndrumă-mă, învață-mă atunci, dacă tu știi. Spune-mi, vezi că uite, îți lipsește asta, ai nevoie de asta. Dar nu așa să interfelești actorul și să-l faci în toate felurile, că am pățit și din astea în care mă simțeam foarte prost și mă țineam foarte nasol și încercai să faci ceva, să crezi. Mă rog, încercai, dar nu e așa, pentru că nici nu primeai îndrumare, ca lumea, a fost o perioadă grea, foarte grea, pe de la urmă s-a încheiat. Da, dar uite, am văzut că se poate și altfel, știi, în alte părți. Da, corect, nu e peste tot nasol. Contează de fapt de la caz la caz cu cine lucrezi și cu cine ești efectiv în sală. Și mă gândesc că pe la urmă poate și cu oamenii ăștia cineva a avut o conexiune dintre colegii tăi sau... Sunt sigură că au fost, n-a fost cazul meu, pur și simplu nu era locul meu acolo. Da. Și trebuia poate că să plec în alt oraș, doar că era târziu, nu mai avea niciun sens. Nici energie nu mai, cred că... Nu. E greu să te duci dintr-un loc în altul, nu te știe nimeni. Normal, da, să te faci din nou, să te afirmi, să... Exact, da. Și cum a fost prima, deci ai zis, tu în timpul facultății ai început deja să colaborezi cu Teatrul Național. Din liceu chiar, dar în facultate deja am mai avut încă alte... Da. Și ai continuat și în continuare ești colaborator cu ei? Da, mă rog, Teatrul Național momentan, bine, ca toate teatrele de peste tot, colaborează mai puțin deja cu oameni din exterior pentru că nu mai au fonduri, mă rog. Mai ales situația asta după... Și cu pandemia și cu toate astea nu mai zic, încearcă și săracii să facă ce pot. Dar sunt, Doamne ajută, și poate și pentru că Timișoara Capitală Culturală, poate și pentru că începe să se dezvolte sectorul independent. Eu de fapt acum sunt freelancer. Am fost și angajată la teatru, dar acum prefer să fiu așa pe freelance și să colaborez cu oricine, oricând, oricum. Dar acum încep să apară proiecte, asta vreau să zic. Și lucrez pe proiect, atâta cât e, o lună, 2 luni, 3 luni, mă rog, și după aia vine altul și tot așa. Cam așa se merge acum. Între timp mai sunt și cu Auleu. Da, asta vreau să zic. Care e diferența între un teatru independent, Auleu, cum ar fi, și un teatru de stat? Care sunt granițele într-una alta, unde ai, mă rog, mă gândesc că mai multă libertate ai într-unul unde nu ai atâtea chestii juridice sau nu știu cum să zic, care sunt, știi? Acum depinde ce înțelegi prin libertate. Da, libertate de exprimare, la asta mă gândeam, dar... ai voie și aceeași în ambele părți, pentru că tu când lucrezi la un spectacol, tu lucrezi de fapt cu regizorul, nu cu instituția. Exact. Cu instituția lucrezi în ideea în care ei îți dau, nu știu, scena, îți dau recuzita, acolo e altceva. Dar dacă e un regizor care e mai rigid de felul lui, atunci normal că nu o să ai, nu știu, dacă e cineva care îi place să te lase pe tine să faci, mai depinde și care cum. Dar în teatrul independent, diferența este, în primul rând, financiară. Pentru că teatrele independente trăiesc din biletele pe care le vând la spectacolul respectiv și dacă tu atâtea locuri ai, atâția bani. Și care de obicei sunt foarte mult mai accesibile decât cele de la Teatrul Național, și preț. Dar sunt locuri mai puține. Da. Pentru că n-ai, nu știu, bani să ții o sală de 80 de locuri și Auleu tot vrea să o mărească și e destul de greu acum și cu pandemia, nu mai zic. Și cu restricțiile. Dar, asta e în primul rând financiar. Acum, ce drept, fiind în independent, atunci poți să mergi cu spectacolele, festivalul, nu depinzi de teatru să-ți trimită spectacol undeva, tu trimiți peste tot și cine te ia și atunci ei îți plătesc. Da. Poți să și călătorești.
Asta e fain. Da, Asta îmi place, da, abia da. aștept să mergem într-un turneu, Chiar ceva. ți minte că ne mers în Târgoviște, nu Da, știu unde, ne-am dus da. în tot felul, da, și cu acolo și cu alte teatre am fost, și în București ne-am dus, Pitești, la Ploiești, nu mai știu, în fine, oricum, Iași. Și asta e foarte fain, să mergi așa. Mie mi s-a părut că, deci prima oară când am fost la un spectacol la Oleu, mi-a schimbat așa viziunea total asupra teatrului, în bine, știi? Adică am fost fascinată cum un om joacă 10 roluri în același spectacol, cum știi? Adică, da, dar e foarte fain, adică vezi și că, băi, actorul ăsta poate să facă de toate, adică, știi? Dacă și n-ai muzică și- resurse, atunci trebuie să scoți din tine Da, și probabil da. că asta e fain la teatru independent, că te obligă să faci asta și dacă nu-ți place, tot asta trebuie să faci. Noi Da. trebuie să curățăm scena, nu avem femeie care să curățe. Chemați-mă pe mine, că e Cum ar fi să ne faci Voluntar. curățenie? Și la ce Și acolo... să plâng și după Da, ce să a fost scurgă. un spectacol foarte emoționant. Să fie spectator fals, știi, ca să încurajezi pe ceilalți, Da, să râzi da. la faze, să se simtă ei, că acum pot să râdă și că de multe ori energia aia în sală când râde, dar Unul parcă de are statul, rușine. da, aha, da, De obicei da. eu sunt aia, am fost beșterită la toate spectacolele la care am fost, că râd prea tare, că vorbesc, că, nu știu, mă distrez sau așa și zic, măi, dar eu știu cum e să fii pe scenă, Da. să faci ceva fain și să primești o reacție, un mult. Da, și aștept să o reacție și o Și bine, încurajare. eu mă cumva. și distrez, adică să fii serios, eu nu o să Da. râd fals niciodată la un spectacol, că să înseamnă că chiar mi-a plăcut, adică, Da, na. tu trăiești acolo. Dar mă manifest, tocmai mă las să mă manifest pentru că de-aia te duci la teatru, ca să Da. Eu nu înțeleg chestia asta, aveam o problemă foarte mare cu publicul mai nou, nu știu cine mai merge pe la teatru, de stat așa, fața anulată. Blank, da. Băi, dacă nu-ți place, Nu știți nu nimic. lângă tine Da. să râzi. Dar nu poți să îi impui celui de lângă tine să nu se distreze că... Da, normal, normal. Păi stai acasă atunci și te uiți de Da, acasă. chiar povesteam ieri cu niște prieteni și când am fost eu la schimbul de experiențe în Rusia și am fost la teatru, nu la Bolshoi, teatru din Moscova, la mai mic, unde ne-a dus la un spectacol tot așa clasic al lui Molière, în rusă. Noi știam foarte basic și gândiți că acolo e un limbaj foarte... Că sună... Da, da, și n-am înțeles jumate din el și uitam și costume Hai, faine, fain. Dar oamenii mă gândesc că râdeau, că ei mă gândesc că Da, erau da, comedii și da, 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 erau foarte și plus că na, rușii ei au și văciferi, să zic așa, da. Da. Păi da, asta e sfera urmă ca să mergi la teatru. Să te bucuri de o experiență colectivă, Da. să vezi cum Așa ești e, cu da. cei din sală. De fapt, are și fain să zică cineva ceva și să râdeți toți în cor, știi? E o chestie, o experiență, da, asta zic, că de-aia le-și Da. lipsit în timpul pandemiei multora spectacolul din sală. Nu numai că vedeau actorul în fața lor, că de multe Da. ori dacă mergi la sala mare să fii serios și nu-l vezi. Da, Pentru că e unii e departe, așa, băți care se plimbă pe scenă. Da. Dar ideea e de că suntem cu ceilalți și ne bucurăm împreună dacă mergi împreună cu cineva, mai schimbi o vorbă, mai zic, Da, mă gândesc că pentru un actor nu e la fel de fain să ai un fel de repetiție, că spectacolul fără public, adică Da, aia, da, știi? da. Că ești pentru sportivi, adică... Nu e miză, practic, da, aia îți da. lipsește. Deci n-ar trebui, în mod normal, așa susțin, unii ar trebui la repetiții să fii ca la spectacol, adică să dai tot, da, dar da, da, da. nu ai tot timpul resursele alea să faci asta și atunci te păstrezi și eu mă păstrez pentru spectacol. Ultima întrebare care am vrut să ți-o pun înainte de să trecem la alte subiecte. Care e, de exemplu, acum, din ce se joacă la Teatrul Național, tu știi mai bine, care e un spectacol care trebuie neapărat să îl vedem? La Teatrul Național. Din păcate acolo nu se mai joacă foarte multe spectacole, adică e destul de mic programul de obicei față de cum era înainte. Dar aș zice, este o producție, s-ar putea, nu-i cea mai nouă, dar este printre cele noi și că nici nu le-am văzut pe toate, din păcate. Era un titlu foarte lung. Povestea acelor oameni care s-au adunat în unei mese așa, dacă de am Latvia avut, cu bani. am vrut să mergem și noi cu maică mea, dar a intervenit Eu ceva. l-am văzut online, poate că din sală e și mai fain, dar mi s-a părut foarte bun. Toți actorii sunt mișto și bine Aleși, distribuiți, totul e ok. Există câteva scene care sunt foarte bune și mă uitam, chiar aș vrea să mă peripit un pic pe ele. Mi s-a părut foarte bun. Textul e mișto. Chiar și unul dintre actori a luat uniter pentru un rol de acolo, din spectacol. Da, ăsta aș zice. Din păcate, nici n-am văzut chiar toate. Ca să pot, da, Ca să pot să oricum, zic da. că mai e o premieră care a avut loc Don Juan, cred că, și ăla nu l-am văzut încă. Și Urmează, nu știu, nu știu, am văzut da. mai fotografii, probabil că e mișto. Da, da. Ăla merită, zic eu. Că Mersi de recomandare. Da. Ok. Și pe lângă chestia asta cu teatru, tu mai ai o pasiune, de dovadă lucrezi la YCT Radio
Și știu că mi-a povestit mie odată când am fost eu trăinuită pentru a intra acolo la Te radio, așteptăm. să știu că chiar e unul din regretele mele că n-am reușit să fac timp pentru asta. Mi-a povestit cum ți-ai dorit tu prima oară să ajungi la radio. Da. Eu am ascultat o City Radio, că doar radio are cam vârsta mea, aproape mult un pic. Este local, da. Da. Și eu am crescut cu vocea lui Stelian Grigorescu, care încă mai este la City Radio, la auzim dimineața, acum între timp. Dar el atunci, în vremurile când l-ascultam eu, avea o emisiune punct și de la capăt. Și avea și un jingle cu Sisif, e un mit, dar Stelian Grigorescu e cât se poate de real. Și în fiecare zi pune punct și ia de la capăt. Și știam chestia asta pe de rost. Și mi se face pata că vreau și eu să lucrez la radio, că mi se pare interesant chestia, eram aici altceva. Plus că, iar, e o lume inaccesibilă, adică nu faci la școală chestia asta, sau nu știu eu să faci, nici în Timișoara nu prea avem școală de radio. Adică mi se pare că este un curs la publicitate, la facultate sau ceva de genul, la așa, dar... Da, și la jurnalism, din câte la știu, jurnalism, da, nici acolo nu se pune accentul neapărat pe asta, ci majoritatea oamenilor care studiază jurnalism vor să fie reporteri de televiziune, de nu prea vine la radio, acum na. Dar am înțeles că nici profesori nu sunt sau nu mai sunt, în fine. Și nu aveam nicio treabă, adică nu știam nimic dacă există vreo școală sau ceva. Dar am zis eu că aș vrea și eu să fiu acolo, Sisif, e un mit, dar Stelian Grigorescu și Yasmina Mitrici sunt cât se poate de reale și fac o emisiune, nu știu ce era eu așa în cap. Dar în ultimul an de facultate am întâlnit cu cineva care mi-a zis, care acum e și regizor, de vârsta mea, cred că e băiatul, destul de cunoscut, și a zis că el nu așteaptă să vină oamenii la el să tragă, că nu o să vină nimeni la tine să zică hai să faci nu știu ce. Da. Trebuie să te duci, să bați la ușă și să spui salut, sunt aici. Fac asta și asta. Da, dacă ai nevoie de mine, eu sunt aici. Și am mers să băgat în cap chestia foarte tare și am zis că nici nu știam unde se va duce viața mea când se va termina facultatea. Eu eram și după evenimentul când a murit mama mea, era o nebunie în viața mea, atunci nu știam nimic. Da, și aveai nevoie de o direcție. Da, fac de toate, acum fac de toate. Și am trimis un mail, am zis hai să le trimit la City Radio. Vreau să trimit la mai multe radiouri, că mai e și Timișoara, mă rog, dar am zis că le trimit lor, nu știu, am zis eu că sunt ei, ai mei de suflet. Da, că acolo așa ai descoperit de fapt, da. Și am trimis un mail, am zis, salut, sunt asta, eu fac asta, nu știu ce, dacă aveți nevoie de mine. N-am auzit niciun răspuns decât peste vreo jumătate de an. Am uitat, eram deja în alte chestii, chiar aveam un spectacol atunci în repetiții și îmi primesc un apel de salut, suntem de la City Radio, dacă mai știi că ne-ai trimis tu un mail, dacă vrei să vii într-o zi la noi, te zic, am uitat, eu eram, nu vin eu, Da. M-am dus, dar a fost o întâlnire. Doamne, deci a fost atât de nașpa. Acum chiar râdeam cu, șefa mea, așa zic eu că e doamna mea șefă, cum a fost pentru noi la început și acum suntem prietene și ne iubim reciproc foarte mult. Și e mai bine că a fost așa decât invers. A fost deci o întâlnire, Doamne, că cred că nici eu și nici el am vrut să ne mai întâlnim niciodată. Dar nu știu de ce, deci a fost așa ca niște fulgere, știi, așa, nu ne-am înțeles deloc. Eu spuneam ceva, ea înțelegea altceva, eu voiam ceva, ea nu știu ce și mă trata așa de parcă ce știi tu, vei de la teatru. Am dat seama abia mai apoi că au venit mulți, probabil la teatru, crezând că știu să facă orice. Noi suntem actori și într-adevăr la radio e altceva. Eu nu aveam nici cunoștințe, n-am nici tehnică, n-am nimic. Eu m-am dus pe bun simț, pe ce am știut eu, pentru că ascult foarte mult radio, de ani de zile ascult, am la câteva și pe aia tot ascult și m-am prins eu cam care e mersul. Acum dacă ai și căștile, ți-auzi vocea, nu e așa greu. Ai văzut și tu ai experiență. Dar mi-a zis, fac o trage o probă de ceva, m-a ascultat, făcea, se poate lucra, e ok, dar eu am zis că ultimul am zic, Doamne, ce e aici? Da, pentru că ea vine cu o experiență vastă din spate, care știi și nu vrea să mă facă pe mine să mă simt, dacă chiar ea a considerat, bă, ce talentată e fata asta, n-ar fi vrut să-mi zică veci, că după aia credea că mi-au în cap. Da. Dar asta a fost prima întâlnire, am plecat, am zis ok, că a zis că de fapt căuta, nu știu ce căuta, probabil că se știa că va pleca o colegă, știa ceva, mă rog, avea nevoie de un om, în fine. Și a mai trecut, cred că un an sau jumătate de an, ceva de genul și ea m-a sunat și eu eram în altă etapă a vieții mele și a zis, da, totuși dacă mai vrei să vii, că am avea nevoie, vin.
da, trăiam așa, un pic parcă nu mai aveam așa, știi, chestii. Da, da, mai ales după prima experiență care n-a fost. Da, a fost așa, dar n-a fost nimic din răutate, îți dai seama că nicio chestie. A fost un clinch care, nu știu, nu s-a potrivit, probabil că... Tu ai simțit puțin că aripile stăiate sau ceva, da. Dar cred că, erau alți factori acolo. Și, da, până la urmă, am ajuns să colaborăm. Și m-am bucurat așa mult, pentru că am învățat atât de multe de la oamenii ăștia, nu suntem mulți în radio acolo. Știu, da, am fost. Și ai văzut și tu. Și eu chiar țin minte că prima oară, știi, venind dintr-o corporație care e mai rigidă, mai neprietenoasă, cum se și știe, mai... Prea mulți oameni, ăsta de acolo și da. Și când am venit acolo, deci așa am simțit pe lângă, știa, de când intri pe scările alea și tot și clădirea și așa. Și până la ultimul etaj. Da, și puțin, da. Dar e așa, nu știu, un mediu care te simți așa binevenit și toată lumea prietenoasă și vrea să comunice și să... Să te ajute, da, adică da, și... am colegii foarte mult, eu de la ei nu am stat și am mers pe la fiecare să butoanele alea, horror, mi s-a părut prima oară când am apăsat pe aia, eu să uit să mă sting microfonul după ce am avut intervenție, stresul numărul 1, să stingi microfonul. După ce ai terminat, că am mai pățit eu de a rămas calea deschisă, nu știu ce prostie am zis. Doamne ajută că am terminat! Dar nu erau ceva probleme tehnice și mi-a zis prietenul meu că ne-a auzit pe on air. Ziceam, nu știu ce nu se aude, nu merge, s-a închis telefonul, se auzea și șefa mea care vorbea nu știu ce. Deci ce să mai n-ai ce să faci, se întâmplă. Mai ales dacă trebuie să-ți faci tehnic în alte radiouri mai mari, altcineva îți face tehnic, noi ne-l facem noi. Și trebuie să fii multitasking în orice caz și mereu, da. Când ești de acolo în mine mai vezi, că nici eu nu văd până acolo. Pentru că atâtea monitoarele alea și back și nu știu ce, deci uite-te și aici, am atins, te obișnuiești că nu știu ce fizică cuantică. Da, e un pic complicat. Dar acum minte când te-am auzit prima oară, așa m-am impresionat și asta e vocea Yasminei, știi? Și... Nu e la fel, e un pic un pic alterată și... Dar mă surprinde că totuși cei care mă recunosc sunt cei care nu m-au văzut foarte mult, care nu m-au mai văzut de ani de zile. Deci cei care stau cu mine zilnic, nu-și dau seama că sunt eu. Dar am avut surpriză că mi-a scris cineva cu care nu m-am mai întâlnit de nu știu... Nu m-am văzut de când eram copil, ce mai... Asta e Yasmina. Da. Are și o replică acolo. Cum te prezinți tu acolo? Că... Erai călătorul bănățean? Da, navetista bănățeană, că poate mă ceartă navetistul, adevăratul navetist bănățean, că i-am furat, dar eu de fapt am vrut să duc mai departe cumva legăsiului, știi, dacă tot avem expresul de Timișoara, nu știu ce, și am zis că să-mi fac niște catchphrase, cum se zice. Și ce ai făcut până acum? Ai început cu o emisiune culturală, nu? Da, de fapt prima dată am făcut o emisiune informativă ca să-mi intru în mână, că m-am și aruncat direct în on air. Hai! Da. Și apoi când cumva s-a reluat, că în vara toată lumea în concedii și așa, când s-a reluat, am avut o emisiune multietnică, unde, mă rog, caracterul Timișoarei, cu sârbi, cu nemți, cu așa, deci erau de toate pentru toți acolo, dar pe subiect de multiculturalitatea Timișoarei și o lume. Așa. Și mai aveam pe duo, cumva, adică când nu era unul, era celălalt, pe emisiune de cultură, cu ce se mai întâmplă prin oraș, ce se mai întâmplă prin lume. Da, îmi plăcea că mai auzeam și eu chestii care nu... și pandemie îmi plăcea aia, că vedeai ce chestii online, da, exact, ce spectacole. Și ce mai făceam mai târziu, am avut o rubrică la telefon cu Andrei în emisiunea lui. Pe mine mă suna să spun de te poți opri la spectacole sau la evenimente culturale. Dar aia, și între timp am preluat emisiunea lui, el a plecat o perioadă și acum sunt pe emisiunea asta care iar are de toate pentru toată lumea, și informativ, și cultural, și despre vreme, despre trafic, tot ce vrei, pentru că e un interval pe care toată lumea l-au în mașină. Parcă de la 2 la 6 te auzi, 3 la 6. 3 la 6, da. Da, și asta e momentan și mai am între timp o rubrică de sănătate, pe care o fac tot cu Andrei. Și asta ai făcut la început, parcă că ți-mi minte că ai zis că... Uitată, am avut prima mea emisiune dispensară de buzunar, în care aveam cu sfaturi de sănătate, dar eu nefiind doctor, nefiind ținut de fin așa, nu era normal să țin chiar așa o emisiune deși, nu știu, în același timp am rubrica asta de sănătate, deci cumva tot acolo. Nu știu cum funcționează. Dar am avut destul de multe chestii, e și bine să ai așa, ca să faci mai multe, că știu că stresul meu era și în continuare când am invitați. Cred și când am invitați, am fost și eu invitată tot. Da, și tu ai fost așa, chiar când ai început canalul ăsta. Da.
Și a fost, da, foarte fain, cu tine a fost fain. Că așa știam. Că da, deși cunoșteam și știai, da. Cu cine poți să vorbești, Da. sunt unii care le e frică să vorbească și atunci trebuie să tragi de Și ei. monosilabici și tu nu știi Unii cum care să se mai umpli opresc. timpul. Da, da, Și exact. trebuie să faci semn că Da. s-a dus timpul și nu mai ai, da, că ești pe timp. Da, reclame și tot felul de... Da, mă rog, și muzică, oamenii vor Da. să audă și muzică. Nu numai atâta vorbit. Așa e, da, așa e. Da. Și eu la fel când ascult radio vreau să aud și... Corect, muzică, da. da. Bine, norocul pentru ascultător că poți să mute, nu Da, face asta, da. ascultă altceva, dar cumva, da, e bine să faci de toate ca să te vezi și tu unde te încadrezi de fapt cel mai bine. Că mi se pare că am colegi, uite, de exemplu, colegul meu care face știrile, mi se pare că el e perfect pe așa ceva. Eu nu știu dacă aș Mi se putea par foarte grele, da, știrile, adică... să ai tonul da, ăla da. neutru, să nu-ți dai cu Nici impresii. gravă, nici, da, nici... Cum am mai auzit pe la televizor impresii pe știri, ceea ce nu Da, este să legal dai și cu nu părere este la, ok. da, Da. la chestii. N-ai. Și acolo ți-a venit prima oară ideea despre, pentru YouTube sau cum s-a dezvoltat? Oh, Că da, YouTube. Iasmina are încă o chestie, cred că cu asta o să termin, că dacă am vorbit și despre voluntariat și despre... Aoleu! într-un alt video poate, dar oare acolo ți-a venit ideea să faci tu un canal de YouTube și să... nu știu cum se numește asta, să militare? Nu știu cum se numește aia, să... A, să militezi. Da, să militezi pentru un anume scop, pentru o chestie, pentru o cauză. Asta am avut de mai de mult. Cu canalul de YouTube a fost de vreo 5 ani, sigur. Eu sunt vegetariană de 7 ani, aproape. Deci, cred că 7 ani. Dar cu YouTube am avut eu de mai de mult, dar n-am avut încredere în mine, mă gândeam, eu mai ales urmărind alți YouTuberi care fac mâncare și așa și... Da, dar fac de ani de zile și tu ai impresia că vrei să fii din Da, gândeam eu! perfectă, da. Eu niciodată nu o să pot să fac ce fac ei, știi, sincer, acum nici nu vreau, pentru că e stilul lor, e genul lor, fiecare Normal, trebuie să-și da. găsească, deja am început Calea. să văd tras la Indigo, știi, adică vezi niște Așa e, fotografii da. frumoase, dar nu mai știi dacă e a lui sau e a lui. Da, nu e autentic, da. Nu mai e da. gen, nu mai e o estetică și am zis, mă, eu nu o să pot niciodată să fac chestia asta, eu n-am nici aparatură, n-am nici... Nici nu merită să investești la început, asta zic și oamenii mari. Foarte Știi, mulți bani. în domeniu, dacă nu, la început nu e... Și nu e principal, adică eu fac Exact. foarte multe, mă gândeam când o să fac și La chestia tine asta. arată, da, asta, adică videoclipurile așa sunt filmate și editate, o să lăsăm în descriere canalul, încât e chiar, adică chiar e plăcut ochiului, știi? Aia și am- urechii, că Aia mie îmi încerc. place, nu știu, adică... Cam, să fie drăguțel, să fie, na, acum, mie îmi place să fac fotografii și cumva mă gândeam, zic, mă, îmi place să fac o fotografie, mă gândesc că îmi place și să filmez, Da. dar într-adevăr e altă mâncare de pește cu filmatul. Dar, de fapt, mă gândeam că aș vrea, eu tot vorbind, oamenii toți vin la mine pentru recomandări de rețete, sfaturi de nutriție, nu știu ce, de parcă aș fi eu ceva medic, dar probabil că dacă na, decât să stai să cauți, Da, e mai simplu să întrebi pe cineva, pe da, cineva. da, da. Și am zis, mă, dar în România am văzut că se stă destul de prost la capitolul mâncare. Mai ales vegetariană, Mai vegană. ales vegetariană, dar asta e și din cauza că suntem într-o mare de slavi și chiar Da, și așa e. maghiarii, adică au alt Carnivor. carnivor, Da. dar la modul exagerat și nu e o problemă dacă mănânci carne, fiecare face ce vrea. Nu, dar oricum asta și recomandarea medicilor e să nu exagerezi, nu mănânci cu nimic, nici cu... Da. Dar am zis că poate că oamenii de fapt ar putea, și sunt sigură că oricine ar putea să fie vegetarian, doar că nu știe că se poate. Nu știu că există mâncăruri foarte Simple, bune, da. sățioase și nu salate neapărat. Adică dacă Da, e vegetarian, exact, eu nu mănânc exact. salate, mie nu-mi plac. De exemplu, salatele. Nu, dar știu că avem și noi prieteni, na, și știi că te-am zis că știe că nici noi nu mâncăm carne de ceva timp, dar avem prieteni care efectiv sunt, na, vegetariani de ani de zile și mănâncă foarte simplu, adică nu știu, roșii cu brânză, pâine cu salată de vinete fără maioneză, Exact, chestia, adică să fie nimic. Jamie da. Oliver, adică să ne înțelegem, sau Jamila. Eu Da, sunt exact. următorul J din ăsta, Da, e exact. Jamie, Jamila și Jasmina. Și am zis că nu trebuie să faci asta. Mulți te descurajează din simplu fapt că vezi o farfurie plină de culori, de chestii, te gândești, Doamne, cum fac oamenii? Nici eu nu Exact. știu chestiile astea. Sincer, nu, există O mâncare problematică. simplă, există mâncare bună, nutritivă. Nutritivă, da, da. Da, și despre asta e vorba, nu despre altceva. Și am zis, dacă eu am ceva de oferit, mă gândesc că așa ar ajunge mai simplu decât dacă aș face un blog, de exemplu. Da, e mâncare de post până la urmă. Da, și toată lumea nu știe ce să Exact. mănânce la post. Da, să știi că am observat, când vine perioada de post, încep să crească subscriberii. Aveți? Și am zis, am înțeles eu cum Acolo stă e, treaba. da, da. Da. Dar am zis că poate ajut, nu știu, dacă îi ajută pe cineva, dacă cineva poate consideră un pic să-și schimbe ceva, Da. că nu toată lumea automat care caută o mâncare sănătoasă e nesănătos. Adică Da, poți să exact, fii da. tu însuți, nu, da, obișnuit. Exact, Și da. să zici că asta vrei. Și atunci, de fapt, am tot căutat momentul potrivit când să mă apuc de chestia asta, că la un dat am zis, ok, hai
hai să mergem iară pe gândirea, facem ce putem și vedem, cum ai zis și tu la un dat, băi, eu vreau să văd dacă merge, dacă vrem și dacă face mie bine. Exact, când nu mai face bine și se potrivește. Stilul tău de viață că e foarte accelerat al tău cu... Și dacă cuiva îi folosește, că dacă nu folosește nimănui și de fapt nimeni nu se uită la videoclipurile mele și nimeni nu e interesat, de ce să le fac? Exact. Da. Pentru că e multă muncă în spate. E prea multă muncă ca să fie justificat doar ca să fac. Da, exact. Nu merge, nu, chiar nu. Hai că am zis că eu fiind actriță poate îmi folosește să lucrez cu camera, vreau să fac regie la un moment dat și zic, poate mă ajută gândirea. Că doar eu am învățat singură și m-am învățat niște prieteni care deja filmează. Chiar am un prieten care, cred că și încă lucrează, nu mai știu, cameraman la ProTV. Și el mi-a explicat cum să gândesc, cum să nu fac niște lucruri, cu toate că eu tot prostii fac. Cumva ești după instinct și după gustul tău propriu, că uneori e bine să încarci regulile, știi, ca să iasă mai... Ceva mai personal, să-mi găsesc stilul meu, că de fapt aia mă interesează, să fie ceva, să știu lumea, asta e a ei. Că altfel, dacă arată ceva ce mai fac și alți sute, eu nu mă compar cu ei și nu o să mă compar niciodată, pentru că nu am nici timpul, nici aparatura necesară, nici echipă nu am și nu cred că aș putea, încă cel puțin nu cred că vreau asta. Și mă interesează de fapt să ajung la om, să se creeze un dialog despre asta. Exact, Și oamenii au început să reacționeze, doar că eu nu investesc încă suficient timp ca să chiar... Dacă se ocupi de canal, să fii acolo, că știi că așa crește imediat și... Dar imediat ce apuc, o să mă mai ocup de chestia asta. Da, e de drag. E super fan, adică mie chiar îmi place, Și așa, se vede și o sensibilitate acolo în spate, știi, că e mai mult decât hai să nu mâncăm carne, știi? Știi, nu ăsta e mesajul, adică până la urmă mâncarea asta o poate mânca și cineva care mănâncă carne, nu-i că o să mănânci lângă, că de fapt cineva a zis că ce mănâncă vegetarii sunt garnituri, de fapt, știi? Toate sunt garnituri dacă îi punem acolo, ce să zic. Nu, chiar... Ceva aia ta cu blăurotul. Aia e cea mai celebră, văd că a prins la toată lumea, nu știu de ce, dar aia, cred că din cauza că e bunica mea în clip, că se aude vocea la un moment dat și cred că toți acolo se... Dar, cine știe, o să vedem unde să mai meargă chestia asta, că nu vreau acum să devin eu, n-am vrut să devin youtuberă, de fapt, știi? Adică eu n-am făcut-o, că am zis că, uite, spre deosebire de tine, eu nu am dedicarea asta și nu mă... Păi, probabil pentru că ai avut un alt scop. Pentru mine, eu am știut de la început că asta e pentru mine un exercițiu să mă țin de treabă, pentru că sunt un om de lăsător, știi? Adică încep cu entuziasm, nu știu ce, și la un dat așa mă dezuflă ca un balon. Și mă las și, de dovadă, am avut și eu pauze de o lună, două, când nu mă simt bine, de exemplu, psihic sau așa, știi? Nu am chef și energie și nici nu vreau acum să vin să mă plâng aici, că nu stai scopul nimeni. Mai sunt, care încep, viața e, dar nu trebuie să te justifici. Nu, exact, adică lipsești că vrei, nici eu nu am program, adică faci efectiv când vrei. Și m-a ajutat asta, știi, să fii mai organizat, să te gândești în avans ce o să fac atunci, cum știi? Și efectiv o... Ce să zic, că eu la mâncare, că trebuie să am ingredientele, îmi dau seama că am consumat un ingredient, nu mai pot să fac rețeta, am început să filmez o parte din ingrediente într-o zi, o parte de alta, deci ce iese și la final când văd totul. Și toată amestecătură, mă gândesc, am uitat să filmez nu știu ce bucată. Iar filmează separat și se vede că e filmat în altă perioadă, deci este o chestie așa foarte eclectică. Încercam să vin doar cum zicem că e eclectică, e o ciorbă de toate, dar noi cum suntem ciorbiști ca nație, eu zic că... merge. Hai să nu mai comentăm atâta. Super, Dar o să vedem unde să ducă, dacă chiar duce undeva. Important e să folosească cuiva, am văzut că unul le folosește oameni pe care nu-i cunosc, că una e să-ți scrie prietenii tăi, ce tare ești, alta e să scrie oameni de nicăieri și atunci dacă sunt ăia cât sunt și pentru ea merită un pic de efort. Exact. Și aș vrea să merg mai departe în asta, că ce-ți spuneam înainte să fie așa, să ne apară cadru. Aș vrea să merg și pe environment, pe protecția mediului, să înțelegem cumva efectele acțiunilor noastre, pentru că oamenii cred că ce vine acum să țin morală, că de ce faci aia sau de ce faci aia. Nu e despre asta, că și eu fac o grămadă de lucruri cu care nu sunt de acord și care sunt împotriva principiilor mele, principii. Înțeleg, ideilor de... Să fii conștient, să nu consideri că, să nu fie lucrurile făcute... Din nepăsare și ignoranță, și din neștiință, că nu știi. Adică până, nu știu, acum 20 de ani nu se știa ce efect, sau nu știam noi ce efect are plasticul, de exemplu. Uite,
noi chiar ne interesam, acum vorbeam cu prietenul ăla nostru vegetarian, vorbeam despre compost, știi că, uite, acum e chiar super ok să la curte și poți să-l faci, poți să-l faci mai ușor. Și am aflat că primăria acordă acele tomberoane negre, știi? Și am zis că asta trebuie să facem pentru că e foarte, în primul rând nu încape în tomberonul negru, care nu ar face rău până la urmă restului de gunoi, dar dacă o închizi într-un sac de plastic, poți să faci. Da, exact. Vezi lucrurile astea? Da. Sau efectiv poți să le strângi într-un loc, în grădină, și să le lași să se usuce, și ele singure, își fac treaba acolo, da. Corect, da, și asta ar mai fi, că dacă n-ai cine să te învețe lucrurile astea, că și eu le-am învățat de la alții, adică nu am născut că eu am învățat. N-am avut noroc că am făcut și la școală, l-am dat o educație de protecție a mediului la una dintre școlile la care am fost, ceea ce mi se pare extraordinar că există așa ceva. Noi la lucru am făcut cursul de reciclare și așa. Corporațiile sunt obligate să facă chestia asta, atâta lucruri bune la corporații. Dar în rest, nu, oamenii nu știu și informație foarte greu accesibilă. Uite, există harte reciclare, nu știu dacă știai, de site-ul ăla, da, și poți să vezi efectiv în zona ta unde poți arunci plastic, sticlă, știi? Da. Corect, da. Și acum am înțeles că la Luguj, da, asta e o paranteză, au făcut primul aparat din ăla care poți să bagi sticlele și îți dă bani, știi, pentru returnarea sticlelor. Că s-a făcut undeva, dar nu știam că la Luguj. De la Kaufland, am înțeles, dar nici nu contează. Ce bine, asta e un lucru foarte bun, da, ca în Germania, nu ca așa se zice. Exact, da. Eu la hostel când mai vin nemți, de obicei că le explic. Și la hostel. La hostel Cornel, când sunteți pe Timișoara. N-ai unde să stai, hai la hostel Cornel. Avem și barman la nou acum. Da, prietenele ia să eu să mai remote, da. Da, trebuie să mai veniți, că eu sigur nu mai sunt pe acolo. Și, când vin, încerc să le explic că nu toată lumea știe că se reciclează în România. Și atunci eu le fac un tour și zic, uite, aici, într-adevăr, le pune pe toate într-un loc. Da. Și zic, tot timpul le zic așa în glumă, ca în Germania, dar toate la un loc. Și toți încep să râdă, că ei știu că le separă deja de acasă. Și sticlă neagră cu sticlă, știi? Da, e diferență. Dar zic, că ajungem și noi acolo, încet, vom fi și noi acolo, că au început să apară și la sate. Da, și noi avem, odată la 2 săptămâni trece plasticul, dar ai unde să depozitezi lăsat, că majoritatea lor stau la curte, știi, și în sac nu. Dar ar trebui investit pe educație pe chestia asta și am zis, ok, ce pot să fac eu? Asta. Cred că chiar la grădiniță, adică știi, și atunci copiii își învață părinții cumva, că n-ar de unde să știe bunicii noștri. Și eu am învățat pe părinții mei, dai seama, și erau. Și știi care e motivația? Adică eu am văzut la bunicul meu, motivația amendă, adică știi, n-avem voie pentru că primim amendă, știi, și atunci. Să știi că așa s-au făcut, cine crede că în alte țări s-a făcut pentru că oamenii erau ei așa nou. Au primit niște amenzi de usturat și apoi au zis, ok, nu mai facem că n-avem voie, că știm că e nasol. Bine, asta o să trebuiască să fie și aici probabil și am văzut că încep să mai implementeze, că lucrurile se mișcă greu, dar asta nu înseamnă că tu nu poți să faci nimic. Normal. Tu faci ce ție de tine. Și fac eu, faci tu și fac încă 10 și deja e o schimbare, știi, adică se întrerup filmarea că vorbeam despre reciclare, chestii de genul, nu știu ce. Da, tu spune ceva, dar... Da, ziceam dacă aruncam toți gunoi la un loc, nu ar fi la fel decât dacă ne-am pune în buzunare plasticul separat sau chestii de genul. Păi există pentru cine vrea să, dacă nu știu, n-are nicio treabă și nu a înțeles niciodată care e faza cu gunoiul lui de acasă și nu e aware de chestia asta, există foarte multe proiecte, sunt fotografi care au făcut sau chiar și filmări. Era chiar un proiect foarte mișto, dar din păcate nu mai știu fotograful, dar se găsește pe net, care a luat o familie și timp de 7 zile, familia a făcut o fotografie după 7 zile, după fiecare 7 zile, nu știu, un an sau cât, se puneau pe jos și se înconjurau de tot gunoiul pe care l-au consumat. Și arăta, mai ales că era foarte dramatic, mai ales fetița lor, care era așa o frumusețe și ei stăteau cumva așa într-un portret de familie și în jurul lor era puse, dar chiar gunoaiele pe care le-au folosit. Și ei, devenind conștienți de ce se întâmplă, au început să mai aibă grijă așa și pe măsură ce trecea timpul, vedeai cum se restrânge gunoiul, știi? Că nu mai e atât de mult. Și știu, m-a marcat foarte tare chestia, că m-am stat și m-am gândit unde se duce toată chestia asta. Că de fapt tu poți să ajuți foarte mult prin consumul tău, reducerea gunoiului, că până la urmă unde merge? Tu nu mai ai la tine acasă, nu mai vezi, ești ok, ca și băgat sub preș, dar unde se duce tot? Și am văzut mulți oameni foarte supărați pe Facebook, au trecut pe lângă gropi de gunoi și vai din ce acolo. Păi la ce te așteptai? Eu gropi de gunoi, nu ai aruncat-o. N-ai ce să faci, oricum o să produci gunoi. Inevitabil, produci gunoi. Că, și natura, dacă e până acolo, tot să eliminăm ceva, care se transformă în altceva. Problema este că eliminăm lucruri care nu se mai transformă în nimic. Plasticul are viață închisă, s-a terminat, s-a transformat în masă plastică. Parcă 7 ori poți să reciclezi și după aia nu. Cred că devine masă plastică și și e acolo, ce faci cu ea?
de descompus, adică sigur nu se descompune, a fost amare anul ăsta și am văzut efectiv cum venea valul, algele și fâșiile de plastic. Eu așa ceva nu am văzut, vă zic, când eram copil. Și era mizerie și când eram noi copii. Nu poți să zici că chiar să vezi fâșia de plastic lângă algă, deci dacă nu te uitai atent, credeai că e fâșie de algă. Da, și atunci aruncat de gunoi în toate părțile, țigările sunt problema numărul 1 de obicei la plajă și mergi la munte și găsești totul. Adică, de fapt, care e problema? E tot educația. Nu e altceva, că nimeni nu face pe rea voință. Nu cred că îți gândești nimeni, vreau să arunc acum sticla asta să-ți arunc, să-ți fac lenea, ignoranța, cred că e cea mai mare problemă. Și probabil că crezi că dacă nu îl vezi, nu există. Da. Dar cu ciudat e că oamenii de genul ăsta totuși respiră, nu? Exact, Nu-l vezi? Da, așa e. Da. Asta e tot. Era, de fapt, ce vreau să zic e că încerc să mă orientez și pe partea asta de mediu. Pentru că mă doare foarte tare și mă interesează și... pentru că la un moment dat vrei ca copiii tăi să trăiască într-o lume mai adică până la urmă noi zicem că ne iubim copiii, dar ne lăsăm într-o lume plină de toate. Și adevărul e că și eu am învățat multe. Adică gândindu-mă nu pentru alții, gândindu-te că vrei să înveți sau să ajuți pe cineva, și tot rândul tău faci un research, că nu poți așa să te apuci să dintr-o dată. Și atunci am învățat și eu, am învățat și eu că în fiecare zi, an, de la an la an, învăț tot mai multe despre, și știința evoluează și se descoperă alte lucruri, ceea ce era valabil ieri, poate nu mai e valabil astăzi. Da. Și atunci e fain să te ții la curent cu chestiile astea și ar fi bine să ne ținem la curent, nu doar ca idee. Am observat inclusiv că oamenii au o reticență când aud de grijă față de mediu, de reciclare, toți se gândesc de parcă, nu știu, parcă e un lux. Da. Și deci, e obligativitate deja. Da, exact. Nu mai poți. Nu mai poți și nu mai poți. Și oamenii cred că vin din alte schimbările climatice, știi? Da. Dar de unde vin ele? Am citit acum o glumă recent ce am vrut să... Era sadică, dar femeia zicea că asta e cea mai călduroasă vară de până acum, deci nu știu, nu poți să respiri ce ea gândește pozitiv. E cea mai răcoroasă, să vezi ce urmează, știi? Da, ne așteptăm la chestii și mai călduroase, dar ne așteptăm la inundații foarte mari, deja s-au întâmplat. Incendiile oricum erau, dar o să fie tot mai, știi, adică se accelerează tot, nu numai stilul nostru de viață, ci și natura. Nu poți să te aștepți că fac ei. Trebuie să faci și tu. Că ei fac ce-i duce capul pe ei, adică tot știm. Dacă n-ai un coș de gunoi în sat, pune tu, știi ce, nu știu, eu știu. Încerci tu cu minimul. Despre asta e vorba. Da. Pentru că trebuie să încheiem, că am vorbit destul de mult, dar aș mai vorbi cu tine 10 ore, că nu epuizăm subiectele. Că știu și când făceam cursurile, că mai mult trăgeam 2-3 ore, că nu se terminau subiectele. Mersi tare mult că ai acceptat invitația. Cu drag, mersi, așa mi-am dorit de mult să fac o chestie de genul, că n-am făcut niciodată, deci asta e nou pentru mine. Premieră, da. Și te mai așteptăm cu alte subiecte și să mai revii pe YouTube și să te vedem mai des, că de auzit te aud. Când merg cu mașina așa, mă bucur când prind intervalul ăla de, știi? Să te mai avem și noi la radio, asta că și asta mai e... Mi-ar plăcea să vină, să fiu... Mă vreți în echipa voastră, știi? Ai din partea mea un da. Deci nu poți să treci de etapa următoare. Da, mersi tare mult. Și o să ne mai vedem, sigurat. Sigur, da. Sper că v-a plăcut acest video și noi ne vedem la un altul. Aștept comentariile voastre pentru Iasmina, dacă are... Să mă certe toată lumea! Nu. Dacă aveți întrebări, sugestii și așa mai departe, mergeți pe canalul ei și, da, întrebați că Iasmina sigur o să răspundă. Da, cu mare drag. Pa!